Salutare tuturor, ce mai facem, mai ziceți? Fratele vostru Matei aici, cameramanul Costin. Hai, salut băieți! Te-ai văzut bine. Astăzi suntem la afară, la 3 dimineața, bă, da, de frig și explorăm pe aici, pe Afară, vedem afară, cum, da. ce este pe afară. Și nu sunt doar cameraman, ceat. Deci de frig să moară. Să moară Gebilan de nu, deci e un frig. E minus 1 grade, nu? Mai e și zăpadă. E crazy. E rău, da? Ianuarie, la noi zăpadă, atunci începe și școala. Fai să mă apuc la școală. Se nu-și mai așa că ar de nebună. O duc de la școală, după aceea Sunt abia nebună, mor, să ne alândă, uitat. Nu uitați să apreciați acest video cu un like, dați un subscribe acolo jos. Când noi ieșim la 3 dimineața afară să facem videoclip pentru voi, băieți. Da. Și fete. Băi, ce fete sunteți voi pe acolo? Dați un subscribe, vă rog frumos. Și... Că ne căcăm de frig. Să moară Jacksana de nu. Deci, da. Deci da, deci noi stăm aici, murim de frig, ce vrei? Un like, un subscribe, vă rog frumos. Acolo la fratele noștri, aici, la Costin, hai pe Costin și Matei. Avem primul vlog, care au făcut vreo, câte? 4? Cred că 4 views și 2 like-uri, chat. Da, chat. Da, uite, Deci, haide. Asta e real. Asta chiar e real. La 3 dimineața afară. Păi, nu de ce are. Bă, bă, am înghețat. Bă, frumos Ca să ne filmăm și pe noi, nu? Nu știu, vremea, pe stânga sau dreapta? Hai stânga. Stânga? Hai până la gară. Hai cu țară. Ia aici pe stradă pe aici. Mergem până la gară. Poate da. Și vă întrebați ce fac părinții noștri? Dorm. Mai am și ca proști afară. Bă, acum băieți și fete egali, acum 2 ani am filmat în clip. Deci efectiv. A trecut 2 ani, chat. A trecut 2 ani așa de jel. Adică am tot spun un clip. Sper să vă placă. Sper să dați un like, eu nu mai pot de frig, nu știu cum să vorbesc. Să moară Gebilan din băieți. Ne-am capat pe noi de frig. Deci, și cu geacă avem și tot. Bă, dar mă doare piciorul. Ce fă? Ce doar piciorul? Mă doare uite. Ești prost la cur? Bă, taci din gură. 2 minute de ce am filmat, bă. Asta e foarte frumos de acolo, da, ok, de la oamenii în casă. Da, e normal. Uite că acum am ajuns în tren. Adică, efectiv, La ora asta, la ora asta nu uiteți. eu habar nu prea ies cu asta. Eu o leacă să... Băieții, să moară Jacksana. Fratele voștri aici... Am și noi afară ca Nu așa, îmi pare rău, am făcut așa, dar așa se face. Frații. Telefon, like-uri, subscribe acolo, frumos. comentarii dacă se poate, dați voi un share acolo. Da, Deci mergem pe aici pe afară ca proști. La 3 dimineața. Bă, dar încă e lumină afară, uite un pic. Uitați aici, chat. Uitați câte Mergem lumină. de la asta. De la aia de sus. Și de la asta și pe aici, uitați un pic. Deci, un pic La gară ce lumină e. Stai, bă, nu fi prost. Tu-ți mă, ține mai. Ok. Băi, chat. Trebuie să apreciați asta, că ne dăm viața asta afară. Da, ce? Și mai acolo, nu știu, este o pădure. Dar nu intrăm în aia că, din ce am auzit noi, au fost dispoși copii pe acolo. Gen, nu intrăm, nu intrăm Nu e viața ok, să... hai. Aici e gara. Nici chiar așa nu riscăm viața. Aici e gara de tren. Ok, ca să știți aici, noi suntem în Danemarca acum, deci nu suntem în România. Suntem în Danemarca, deci... Wow. Și băi, băieți, minus 1 grad. Pe aici se simte ca minus 20 de grade, băieți. Și 20 de grade aici se simte ca 10 grade în România. Deci nu uitați, noi când o să postăm live-uri o oră înainte. Deci spuneți că la noi o să fie 7, Și la voi să fie... la voi o să fie 8. Da. Deci știți că vă spun timpul. Ia. Oh, nu. Shut the fuck up, uitați. Să-ți spus care e mediul Am crezut că întoarce după noi omul ăsta. Hai, uitați-mă. M-am căcat pe mine, chat.
Gen, omul ăsta se Pe aici în Danemarca. Se uită la mine rău și pe tot trecut tot. Pe aici în Danemarca sunt hoți. Deci, o dată când am fost cu Aista, când am venit cu Aista, ui! Hai pe aici, hai pe aici, hai încolo așa. M-am stă, bă, m-am stă mașină. Eu am fost, bă, ia uite acum. Bă, ce prost e retardat ăsta. Bă, dar i-a trecut strada. Da. Na, nu știam. Ce ați cameraman trebuie să fii pe aici, nu? The cameraman never dies. Nu mai să vadă drumul cu aici. Ce re? Uite, uitați aici drum. Wow, drum. Să-ți filmezi pe tine cu ai, mergi în față. Sau tu pe mine, nu știu. Bă, dar nu mai mă duc piciorul. Adică mă duc Ăsta doare piciorul. Hai să facem... Măcar 100 de like-uri, chat. Hai să facem pe start 100 de like-uri. Dacă se poate. Și un subscribe acolo, blană. Subscribe-ul și butonul. De Ce trebuie să fie? Ce trebuie să fie? Să fie gri. Adică, când dai subscribe. Dacă e roșu, apăsați pe aici și să fie gri. Și gata. Fai, deci, cam pe noi de frig mă înghețam mâinile. Deci înțelegi, n-am mânuși, deci îmi îngheață mâinile, uitați un pic cum îmi tremură mâna. De la frig. Deci am mâinile bocnă acum. Tot în față, tot în față. În față, da? Da. Este bun, pe tine dacă zice la horror. Habar n-avem. Dacă zice ceva horror. Bă, eu mă bag la un lucru. Hai să mergem acolo la acolo unde repare ăsta mașină. Acolo, unde pădure. Lângă. Nu mă bag acolo și-o bălai măcar cu rău. Mă duc eu dacă vrei. Mă filmez tu acolo. Nu ce-și pus acolo. Asta, deci asta să facem în următorul episod. Dacă dați like acum, strângem măcar 50 de like-uri, mergem acolo. 50 de like-uri în următorul episod. 50 de like-uri, mergem în pădure, chat. Hai, 50 de like-uri. E de cu forță blană? Uite o mie sală. What the fuck? Uite, Bă, și în spate erau oameni care se juca poker. What the fuck? Gen, oamenii încă nu dorm în Danemarca la ora asta. Gen, acum la voi este ora 4, la noi este 3. 3, cred că... Câte bă, ce stai și mă uit acum? Gen, ceasul e aproape, e 4 fără un sfert acum. Deci, voi trebuie să înțelegeți că ne folosim foarte mult din timp ca să vă filmăm, ca să filmăm videoclipul ăsta pentru voi. Bă, ai închis becul? Nu. Bă, doamne, și acolo am morțit pe aici. Sunt alberi nebună, mor să nu dă nicio. Bă, uite, mă ține în zbor. Mergi cu aia în față. Dar nimeni nu vrea să filme. Mă doare piciorul. Înțelegi, fac așa. Nu, nu mergem cu mine atunci. Te filmezi pe tine? Da. Dă camera la boss. Pe la ea. Fratele vostru aici. Mă înghețam mâinile. Se roșie, nu știu dacă sunt. Gen pe cameră, nu știu. De ce nu este nicio lumină acolo în față, unde e strada aia mare? Și urechile mi-au înghețat, chat. Bă, dar eu am glugă, tu puneți gluga. Să știu. Ok, guys, am oprit dacă vine o mașină dincolo. Sper să nu ne facă nimic. Dacă ne face, să știți că am plecat. Am plecat. Am topit, bă, dar eu alunec pe zăpadă. Hai că eu pot dacă... Am 100 de kg, bă, nu pot. Are piciorașul. Facem stânga? Facem stânga. Bun, guys, avem 9 minute de videoclipul ăsta. What the fuck, ce aia? Mi se pare mie sau? Nu poți da zoom la cameră, ba da. What the fuck, mi s-a părut că e ceva acolo. Păstingiane. Fratele vostru. Abonați-vă. Deci, nu credeți că frig afară eu aici. Dar nu prea se vede. Hai mai lumină. Hai mai lumină. Dar noi ne plămână atât dimineața, adică gen, what the fuck is this?
Gen, like, what the fuck? Băi, băieți, să știți că noi jucăm, deci jucăm pe la CS, jocul horror, orice vreți voi. Orice vreți, voi dați acolo un like. Ia. Nu se vede. Nu se vede? Stai. Este că vine așa. Ia, mă îndreptat spre mine, stai. Întoarce-te, ia. Ia mai dai. Se vede, dacă se vede pe aici. Mă, bă, mi-a înghețat mâna de cât stau pe camera asta. S-a prins lumina. Efectiv. Ok. Îmi pare rău când vedeți degetul, dar n-am să fac, că m-am paralizat. M-am paralizat. Bun, guys. Băi, deci mă înghețam mâinile. O, tu cum sunt mâinile lui să moară. De așa mele. Băi, să mă iară. Încolo, da? Hai la dreapta. Ești prost. Bă, hai la dreapta. Ce? S-a auzit-o, s-a zicea. Uite. Gata, bă, că nu mai pot, mă doare piciorul. Nu mai pot, coi. Stai, bă, dracului. Trebuie să fugi de asta. Nu mai pot de picior. Nu știu dacă se vede ceva acolo. Habar n-am. Dar gen... E ok, guys. Să fie bine. Că e bun. Îmi pare rău că vedeți de ce, dar nu mai pot. Okay. Ne înghețam mâinile la toți. 11. Ia. Deci, băieți, mi-am înghețat mâinile. Hai pe aici, mă. Deci, mi-am înghețat mâinile. Vreau și cad. Foi. Sper să apreciați asta. Bă, cred că mi s-a apreciat, nu știu sigur. Am văzut noi ceva. Arăta ca o siluetă, gen. Hai pe aici. Gata, nu uitați. Așa. Bun. Ce am uitat? La vlog dăm voi pe canal. Hai cu Costin și Matei. Facem live-uri. Tot ce vreți voi. Și când facem money să leacă. Asta. Cumpărăm jocul. Jucăm tot ce vreți voi. Luăm orice joc. Luăm orice joc care vreți voi. Scrieți voi acolo în chat. Dați un comentariu. Care și noi jucăm. Ok. Ai arătat că e pe Steam și pe Epic Games. Mai mult pe Steam chat. Da, chat. Ne place mai mult Steam. Da. Mai șmecheri Deja am jocul. jucat azi două. Da, două. Dar erau demo, nu două. Erau demo, dar... Păi da, facă noi. Mai ales la primul. Da, Deci chat să-l cumpărăm pe la primul. Nu, adică e gratis, dar trebuie să apară. da. Încă nu a apărut, deci când apare facem neapărat Facem acolo. Live direct. Ia mă. Jucăm. Chat. Jucăm CS, jucăm toate nebunile. Jucăm CS. Cea mai bună. Hai că... Pe aici? Ok, chat, hai să facem un înger aici, de zăpadă. Hai, ești. Bă, dar vină mai la lumină ca să te vadă oamenii. Stă cu ce nu de zăpadă. Am înghețat pura. Of. Uitați aici, chat. O, chat, ce frumos. Am înghețat bine. Ok, chat, nu prea mai am baterii la telefon. Aici, mai ținem încă un pic și mergem. Mai ținem, am 20. Bun. M-am uitat cum s-a făcut asta pe spate. Bă, stai așa. Stai așa. Bă, dar nu văd nimic. Dar nu mi fac chat, sorry pentru asta, nu vedea foarte bine. Da, o tăiac ce e pe spate. Oh, Nu știu jos dacă spate. da, oi. De Stai, unde? da jos? Hai, cursăm pe Costin. Gata. Acum discurs. Uite dacă se roșie, e rău. Ai. Bă, chat, deci nu mai găsim nimic efectiv. Și na.
Hai să mai mergem, nu? Mai mergem un pic și cred că închidem chat. Gen, a fost ok videoclipul, nu prea a fost ceva Nu special. prea a fost, dar uitați, 100 de like-uri acolo la... Nu, 50, deci faci chat, 50 de like-uri și mergem acolo. 50, nu contează. Cred că la început așa. Păi da. Cea 50 de like-uri mergem acolo în următorul episod, vă promitem noi. Vă promite, frate. Păi, de ce cine s-a prins lumina aici cu ei? Ok, cu aici sunt. Deci chat. Aici sunt foarte multe lumini care nu s-au prins. Și acum cred că mergem aici la lumina asta și închidem chat. Deci aici mergem și închidem chat. Închidem aici. Așa, Aici. aici. Gata, asta zic chat. Să zic. Așa zi tu acum. Așa. Deci mulțumesc pentru tot. Vedem altă dată și... Ia. Haideți, ești bine? Aici frumos. Fratele vostru frumos, v-a uitat, dați un like cu subscribe acolo, Blan îți fac 50 de like-uri, la 50 de like mergem acolo, cum a promis vouă. Și na, faceți, dați pe butonul de subscribe, facem măcar, nu știu, 100 de abonați, e ok. Sau 50, nu știu. Mergeți cu o lanternă ca să vadă ca lumea data viitoare, deci... Și asta zic și v-am lăsat, nu? V-am lăsat. Hai, pa, pa, ceau!